Bună ziua lume! Bună ziua lume, eu sunt Iepraș de la Jocuri Online în Română și astăzi o să vă arăt cum să faceți 1000 de geme destul de rapid, în cam 10 minute. Deci, vă duceți la Training Grounds și faceți tutorialul de 4 ori. La fiecare tutorial câștigați 250 de geme și dacă îl faceți de 4 ori, 250 ori 4, 1000. Foarte ușor. Și tutorialul îl faceți foarte repede. Ok, mai avem un pic. Perfect. Ultima fantomă. Trecem de asta rapid. Am trecut. Ok. Deschidem chestul. 2500. Dar acum deci, într-un minut și un pic, am făcut 250 de geme. Da. Eu am fost Iepurașul de la Romanian Gaming 9 și astăzi v-am arătat cum să faceți 1000 de geme rapid.